Bine ai venit la The Brain Connector, podcastul unde credem că totul pornește din mintea noastră și că doar prin legăturile dintre noi putem învăța, schimba lucruri și privi mai departe decât ne imaginăm. Eu sunt Octavia Lojniță și în fiecare episod de la The Brain Connector pentru Women for Cyber România stăm de vorbă cu femei care chiar mișcă lucrurile, prin curaj, prin ce știu și prin felul în care aleg să vadă lumea digitală. Astăzi avem un episod special, pentru că vorbim despre cum se întâlnesc generațiile, cum învățăm unii de la alții și cum tehnologia, cu toate provocările ei, poate să devină un spațiu comun, cald, viu. Vorbim cu o mamă și o fiică. Două viziuni diferite, dar legate prin încredere, dialog sincer și valori care trec dincolo de vârstă. Le avem cu noi pe Luiza Baniai, consultant în transformare organizațională, membră în bordul Cartei Diversității și un om cu peste 20 de ani de experiență în lucrul cu oameni și echipe. Și pe fiica ei, Ioana Maria Baniai, Iuno pentru prieteni, studentă în anul 3 la psihologie, Game Master, cofondatoarea de RPG Gazette, tricoul sugestiv, da? Și parte din generația care învață, dar ne și învață cum să fim mai empatici online. Ce ne propunem astăzi? Discutăm despre reverse mentoring, adică învățarea în ambele sensuri, fără orgolii, despre cum ne dăm voie să fim elevi și profesori indiferent de vârstă. O să vorbim și serios și cu zâmbetul pe buze despre avataruri și identitatea noastră online, despre ce învățăm din jocuri, despre cum se schimbă stilul de leadership și despre rolul femeilor în educația digitală, acasă, la școală, la birou. 3, 2, 1. Ești pregătită, Iuno? Da. Ok. Ce ți se pare cel mai depășit în felul în care generația mamei tale vede digitalul? Și invers, ce admiri la felul ei de a aborda schimbarea? O să vorbesc aici strict despre mama. Îmi place foarte mult modul în care caută în foarte multe surse o anumită informație și nu ia neapărat totul de gata. Pe de altă parte, ceva ce îmi displace la generația ei în legătură cu modul în care se referă la digitalizare și nu numai, ar fi statul foarte mult pe joculețe repetitive gen Candy Crush. Candy Crush, interesant! Da, este mi se pare o adicție total, nu știu, foarte prezentă în, nu știu să zicem, age range-ulor, scuzați engleza. Este specifică generației tale Este și cred că puțin și generației noastre, Luiza, dacă... Da. Ok. Mă bucur să aud și acum urmează replica. Luiza, cum a apărut proiectul Reverse Mentoring? Pentru că despre asta vreau neapărat să vorbim în viața ta profesională. Și revenind la voi două și la opinia Ioanei, când a fost primul vostru schimb autentic de roluri când fiica a devenit mentorul mamei? Legat de reverse mentoring, prima oară l-am implementat ca metodă de dezvoltare într-o companie cu peste 70.000 de angajați, în care se făcuse o proaspătă infuzie de generație tânără. Se întâmpla acum aproximativ 15 ani, prima oară când am învățat despre și l-am și văzut funcționând. Era un proiect de foarte mari proporții de digitalizare, proiect în care creasem un standard și asta recomand fiecărei companii cu care lucrez și acum, să existe un standard de definire a ceea ce înseamnă digitalizare în compania respectivă. Scuză-mă că te întrerup, vorbim despre începuturile digitalizării în România, acum 15 ani, da, practic. Da, și am definit acel standard. Și apoi, asta ca să fie clar pentru întreaga companie ce înseamnă digitalizare și să nu devină un bau-bau. 2, am definit cunoștințele și abilitățile pe care trebuie să le ai ca să poți să îndeplinești standardul respectiv. Și apoi, plecând de la acest standard și această comunicare făcută cu multă transparență și deschidere, împreună HR împreună cu middle management, am comunicat și cum vom ajuta populația din compania respectivă
să-și dezvolte cunoștințele și abilitățile ca să poată să ajungă la standardul respectiv. Până aici totul pare foarte drăguț și funcțional, însă lucrurile s-au întâmplat ca în orice schimbare, au venit și cu parte de rezistență și cu parte de sabotaj și cu parte de frică, pentru că în spate era frica, ok, ce o să se întâmple dacă? Și atunci ne-am gândit cum putem să punem împreună, pentru că am observat că tânăra generație era mult mai abilă în a folosi manualitatea pentru a folosi mai multe tipuri de device-uri, de exemplu, în același timp, pe când celelalte generații, erau doar 4 generații în același loc de muncă la momentul respectiv, acum avem 5, foloseau tastarea, de exemplu, cu 2 degete sau foloseau tastarea cu un deget mare și cu 3 degete pe... Deci plecând de la zona asta de manualitate, care făcea parte din abilități. Voi ați făcut și studiu sociologic, practic, din ce îmi povestește acum. Da, pentru ca să preîntâmpinăm zona de sabotaj și zona aceasta de frică, pentru că noi ne doream ca oamenii să simtă în siguranță și să înțeleagă că dorim împreună să creștem. Și atunci, reverse mentoring a fost așa. Tânăra generație a fost învățată cum să facă reverse mentoring cu celelalte generații pe anumite elemente pe care am considerat și am constatat că trebuie să le dezvoltăm împreună, și celelalte generații făceau mentoring cu tânăra generație și transfer de cunoștințe pe alte elemente cu siguranță diferite. Proiectul s-a durat 3 ani. A fost un succes în final, nu ar fi putut fi un succes dacă lumea implicată, toată audiența implicată, ar fi dorit să se întâmple lucrul ăsta. Un factor de succes acolo a fost comunicarea și faptul că a fost transparență și oamenii s-au simțit în siguranță. Au pus întrebări, am implementat și un sistem de gamificare simplu, dar foarte de efect, gamificare creată cu tânăra generație, pentru celelalte generații și lucrurile cum să zic, nu neapărat precipitat, dar s-au colorat puțin și prin niște mici videouri pe care fiecare și le făcea cu telefonul dacă dorea pe un anumit tip de tematică din gamificare. Deci cumva a fost așa foarte dinamic și atunci interactiv și oarecum învățare ludică prin joc. Da. Prin joc și prin acest tip de interacțiune fără un sens de business, adică fără un sens în care oamenii de obicei intră în competiție, mai ales în zona aceasta noastră estică, în Europa de Est. Noi suntem foarte competitivi când vorbim despre cunoștințe, să arătăm ce, nu neapărat ne uităm spre cum, ce putem, și atunci intrăm într-o competiție, care nu zicem că e bună sau rea, dar avem nevoie de competiție și de validare. Și atunci asta poate să fie un plus sau poate să devină un minus pentru astfel de tipuri de proiecte. Tot în acest proiect a fost prima oară când am interacționat cu fiica mea din perspectiva reverse mentoring. M-a învățat ce înseamnă hashtag. Nici nu știam cum se pronunță de fapt. Eu am sunat-o și am întrebat-o, te rog, spune-mi ce înseamnă hashtag-ul ăsta. Și mi-a zis, se pronunță hashtag și în principal ca să-l folosești într-un mod potrivit, poți să zici hashtag femeie frumoasă, fără să lași niciun spațiu. Și de ce? Pentru că tu intri în această grupă a femeilor frumoase. Și așa am înțeles eu pentru început ce ar însemna. Mă bucur că ai amintit cuvântul hashtag, pentru că în felul acesta pot să o întreb pe Ioana mult mai ușor ceea ce mi-am propus să o întreb. Ai vorbit foarte frumos despre începuturile creării unei identități digitale pentru România, ai vorbit despre profilul celor cărora li se adresa programul respectiv și obiceiurile lor. Și acum, Ioana, aș veni către tine să te întreb pe tine ca game master și pasionată de psihologie. Ce ai observat despre comportamentele umane în jocuri de rol? Crezi că aceste lecții se aplică și în viața reală digitală, de exemplu atunci când construim avataruri online? Consider că avatarurile online n-au neapărat legătură cu modul în care joci ceva, dar într-adevăr aș putea spune că procesul de creație dintr-un joc de rol, când ai o fișă și niște anumite abilități,
sau dezavantaje poate fi proiectat în modul în care ne construim o persoană socială în mediul online. De la pozele de profil, la paleta de culori pe care o alegem în cadrul, feed-ului de Instagram, sunt de fapt aceste abilități sau caracteristici pe care le poți revedea în anumite jocuri. Inclusiv sunt elemente care definesc omul, o anumită personalitate, da. Sau poate online vrem să arătăm o total altă perspectivă asupra noastră. Poate o persoană în viața de zi cu zi este foarte, formală, în timp ce pe internet este total informală. Poate putem observa că este foarte artistică sau creativă. Și ne putem duce și în zona investigațiilor, da. Nu? Dacă ne gândim la toate aceste aspecte, foarte interesant, și am putea să aprofundăm într-o ediție viitoare a acestui podcast. Dar aș vrea să revin la Luiza, pentru că, da, mi-ai povestit cam cum au arătat începuturile, dar acum, 15 ani mai târziu, cum crezi tu că ar arăta sau ar trebui să arate un program de conștientizare digitală în diverse medii profesionale, adaptat generațiilor, și ce teme ar trebui el să includă? Cum răspund companiile când vine vorba despre cyber security? Din păcate sau din fericire, acum nu știu cum să iau, ar trebui să arate la fel. Adică ar trebui să avem un standard de Noi vorbim de multe ori și în companii. La nivel de structură. Da, adică vorbim despre digitalizare, dar înțelegem lucruri diferite. Nu există o definiție în momentul de față, un standard european sau național de digitalizare cunoscut de toți la fel. Eu când spun digitalizare sau inovație, de exemplu, fiecare participant la masă interpretează diferit. Pot avea niște fundamente comune, dar acum, pentru că nu există un standard comunicat și înțeles de toată lumea la fel, nu există nici, știi, ăsta sădește cumva puțină frică. Dom'le, ce înseamnă până la urmă, ce înseamnă, vezi ce confuzie este în momentul de față între digitalizare, AI sau inteligența artificială IA sau automatizări. Și atunci eu de fiecare dată când încep o conversație cu managerii cu care lucrez... Scuză-mă că te întrerup, cum ai explica cuiva care acum se întâlnește cu conceptele acestea, este nevoit să utilizeze telefon, se uită la știri, aude de ChatGPT, cum i-ai explicat diferența dintre ele și faptul că sunt parte integrată din realitatea noastră, fără să-l sperii? Uite, aici ți-aș propune să vedem două perspective, și a mea și a Ioanei. Bineînțeles. Pentru că exercițiul pe care mi l-ai dat tu acum, eu îl fac în companii și percepțiile sunt diferite de la generație la generație. Cum i-aș explica? I-aș explica că digitalizare înseamnă să știi să manevrezi anumite device-uri pentru a te descurca în această lume care nu este cea de interacțiune fizică, face-to-face, care înseamnă televiziune, cum ai spus tu, care înseamnă conectare la internet, care înseamnă conectare la internet de pe un device fix, de pe un device mobil, care înseamnă jocuri, care înseamnă social media. Pentru că de aceea și vorbim despre abilități digitale. Exact. Deci aș spune despre cum este nevoie să te conectezi odată, ce tip de manualitate, abilități trebuie să ai. Una este să folosești anumite tipuri de aplicații și alta este să folosești și aplicații, să și scrii, să și produci, reclame, să și comunici pe diverse tipuri de canale de comunicare, să folosești anumite tipuri de instrumente. Deci depinde... Cu siguranță. Și îți mulțumesc tare mult. Da. Ai ceva de adăugat, Iuno? Sigur, pentru ei e mult mai simplu. Are un mod foarte clar și structurat de explicat. Da, în general am observat și eu la adolescenți și eu am un fiu adolescent acasă și ei sunt mult mai concreți decât noi. Nu se pierd în detalii inutile, nu? Da. Nu neapărat, dar într-adevăr, pentru mine digitalizarea înseamnă tot ce ține de un mediu digital, nu analog. Pe lângă, cumva, ca un fel de clarificare a explicației mamei, ar fi strict modul în care noi integrăm în viața noastră de zi cu zi mediul digital. Fie că este
telefon și orice poate să facă un telefon, fie că este un calculator sau alte programe poate pe la locul de muncă, asta consider eu că înseamnă Știi că ChatGPT îți oferă două variante de răspuns și spune pe care îl preferi. Mi-a plăcut foarte mult răspunsul tău. Mulțumesc! Da. Nu mi-a displăcut ce a spus Luiza și a explicat extrem de aplicat, dar mi-a plăcut foarte mult răspunsul tău și îl prefer. Și acum te-aș întreba, v-aș întreba pe amândouă, care sunt cele mai importante lecții legate de utilizarea internetului pe care le-ați învățat în ultimii ani? Și vorbim de adolescența ta, da? Vorbim de la ultimii ani, înseamnă de la 14 până la 20 un pic cât ai tu acum. Ok. Cred că pentru mine cea mai importantă lecție de când am pus eu mâna prima oară pe internet ar fi să învăț să echilibrez viața online cu viața de zi cu zi, adică, nu știu, face-to-face. Adică să nu mai petreci atât de mult timp în online. Da, sau să folosesc online-ul foarte util, lucru pe care pot să zic că m-am învățat facultatea să-l fac mai bine, având foarte multe cursuri și neavând atât de mult timp să stau, să spunem, pe o anumită rețea de socializare sau nu numai, și pe jocuri. Eu mă și joc pe calculator pe lângă jocurile de masă. Mi se pare echilibru cumva între util și plăcut. Să învățăm să folosim internetul cu cap. Nu doar să stăm să scrollăm sau, nu știu, să-l folosim în niște moduri repetitive. Îți mulțumesc tare mult. Luiza? Pentru mine a fost, este și va fi, în primul rând, un instrument de lucru. Tot ceea ce fac în meseria mea, fac împreună sau alături de ceea ce înseamnă internet și nu numai. Și atunci pentru mine ca lecție, în relația cu mine în primul rând, a fost să învăț să caut informațiile în primul rând publice, potrivite și să înțeleg cum se identifică acele informații publice potrivite pentru ceea ce caut. Și apoi cum să învăț pe alții să facă lucrul ăsta, pentru că am condus peste 300 de colegi și colegi în echipele cu care am lucrat și a fost nevoie să îi învăț și sunt oameni din toate generațiile cum să folosească internetul în mod potrivit pentru ei, dar și pentru ceilalți. Și cum concurezi acum cu ChatGPT, apropo de aceste informații care sunt foarte greu de decelat de către un angajat care caută un răspuns la îndemână pe care îl oferă ChatGPT și poate că îl oferă în mod eronat. Nu este informația corectă. Aici sunt două lucruri pe care le văd. Unul este nevoia de a avea niște cadre procedurale și politice care să vină din zona Comisiei, poate, sau din zona mare europeană, care are grijă de lucrul ăsta. Și m-am bucurat să aud asta și la o masă pe care am facilitat-o în acest sens, pe zona aceasta de incluziune digitală. Și doi, este vorba despre etică. Și de fiecare dată când discut despre etică, punctez un lucru. Există etica valorică, personală, ai sau nu. Adică etica este sau nu este. Nu înveți pe parcurs. Ea este sau nu este. Și este etica din perspectiva procedurală a mediului de lucru în care tu te duci să prestezi ceva. Mediul respectiv este răspunzător din punctul meu de vedere, și aici mă refer la locurile de muncă, să creeze pentru acest nou tip de culegere de informații, că până la urmă inteligența artificială este o cantitate mare de informație etichetată, iar eu când mă duc am văzut că mulți comunică cu ChatGPT de parcă ar fi un om. Nu e un om, este o bază mare de date cu multe informații și când mă duc să o folosesc, da, pentru mine, Luiza Baniei, acest mod de interacțiune este un nou mod de a comunica cu ceva care îmi oferă foarte rapid niște informații. Însă, este important ca cei care sunt răspunzători, ca în orice situație de comunicare, de acest lucru, să vină cu cadru, să vină cu instrumente și cu cunoaștere, să mă învețe cum să identific ce este potrivit și nepotrivit, etic sau non-etic. Sunt cursuri foarte faine în momentul de față care pot ajuta și fundamenta
lucrul ăsta. Nu este doar responsabilitatea celor din cyber security să facă asta sau din data privacy, este răspunderea individuală, dar și răspunderea companiilor pentru care eu folosesc acele tipuri de informații. De ce spun individuală și cu acest punct mă voi opri? Pentru că și eu la nivel individual, dacă mă apuc de exemplu să folosesc informații publice, dar pentru care eu nu am cerut permisiunea să le pot folosi într-un mediu de inteligență artificială, înseamnă că nu am învățat o folosire potrivită a acelui mediu și atunci ține și de mine să învăț într-un mod responsabil cum să fac lucrul acesta. De asemenea, fac apel aici la cei care sunt părinți, pentru că este foarte important ca părinții să învețe cum să folosească inteligența artificială și cum să îi ajute pe copiilor la diversele nivele de vârstă la care sunt să folosească sau nu această inteligență artificială. Mă bucur tare mult că ai punctat astfel și mă bucur că ți-am adresat întrebarea pentru că este necesar într-adevăr să înțelegem că este un instrument, așa cum au fost multe altele înainte, în avansul tehnologic al omenirii. Și pentru că suntem contra cronometru, urmează o serie de câteva întrebări, fulger, da? Pentru că am promis că o să ne și distrăm puțin, și la care aștept răspunsuri foarte scurte. Okay. Da. Bun. Dacă Wi-Fi-ul ar dispărea 24 de ore, ce faceți prima dată? M-aș culca, probabil. Mi-aș verifica telefonul, să văd dacă mă conectez prin altă sursă sau aș găti. Ok. Ultima lecție de viață, învățată de la cineva cu 20 de ani mai mic și sunt curioasă ce îmi răspunde Iuno, cu 20 de ani mai mic. Deci, un bebe. Cred că curiozitatea. Luiza? Curajul de a exprima. Ok. Ce e mai periculos, un virus biologic sau un virus digital? Biologic. Digital. Ok. Probabil cu argumente pro și contra. Da, putem să spunem? Putem. Repede? Repede. Un virus biologic pune mai multă lume în pericol. Digitalul se poate opri mult mai rapid decât un virus biologic. Părerea mea. Matur? Virusul digital poate crea și poate da drumul unuia biologic. Eu la asta m-am gândit. Tot matur, aș zice. Da. Deci. Eu aș zice că în funcție de context. Trebuie evaluat Depinde. în funcție de context. Depinde, da. Depinde. Dacă LinkedIn ar deveni TikTok, ce ai posta mâine? OMG. Un ghid de traducere al jargonului Office pentru generațiile mai mici. Un ghid de leading self. Cum să fac să am încredere în mine și să nu mai fiu atât de scorțos. Și formal. Și să devii propriul tău stăpân. Da. Da. Ce rețea socială ți se pare cea mai toxică, dar cea mai utilă? X. E cea mai toxică. Și cea mai utilă sunt între YouTube și Reddit. Pentru că în ambele surse poți să găsești informații foarte ok și potrivite pentru diferite domenii și poți să înveți foarte multe. Sunt om de dezvoltare, chiar dacă sunt inginer de profesie și o să spun așa, toxică mi se par rețelele de genul TikTok în care sunt scăpate de sub control, dar altfel nu văd neapărat toxicitate, pentru că din orice este toxic, de fapt noi putem învăța ca să prevenim și putem învăța ca să putem face diferit și putem înțelege riscuri. Care era următoarea întrebare? Asta e cu toxica. Care e cea mai utilă? Mie îmi place Discord foarte mult. Eu acolo sunt conectată și cu mentii de-ai mei, sunt niște rețele fantastice acolo. A fost folosită inițial cu scop de gaming, dar după aceea, scopul s-a scalat. Eu cred că este o comunitate foarte vie acolo, diversă, și lumea, ce apreciez foarte mult acolo este ajutorul autentic. Lumea chiar se ajută autentic și fără atât de mult egocentrism sau ego de ăsta gratuit. Nu știam că e Discord.
Am. Aflăm lucruri noi la The Brain Connector. Iată ce înseamnă conexiunile dintre oameni, comunicarea și mintea umană, nu? De obicei comunicăm, dar chiar nu știam că e Discord. Ok. Ok. Un hashtag care vă descrie relația. Maimuță. Nu, mai mult emoticon. Hashtag, Fast and Furious. Fast and Furious, da. Ea e fast, eu sunt furios. Și un emoticon, rămânem la maimuță? Cred că maimuță? Maimuță. Da. Cred că seria de maimuță. Apropo de învățarea asta între generații, vreau să spun repede Da, așa sigur. un punct și când au apărut bine, emoticoanele au apărut de mult, dar am vrut să capăt niște golden points, știi, în relația cu Ioana, erai mică, nu mai știu când erai în gimnaziu, parcă. Nu cred că vrei să povestești. Așa. Și foarte mândră de mine, știi, pentru că ei plăceau prăjiturile cu ciocolată. I-am trimis emoticonul acela cu... Pup emoji. Da. Și l-am trimis și am zis să te iubesc, prăjiturica mea. Drăguț. În moment în care am primit înapoi, nu pot să spun ce am primit înapoi, dar era Fast and Furious, cu siguranță, pentru că ea a crezut că eu chiar îi trimit emoticonul cu sensul de maroneu cu vârf și eu i-am spus că mi s-a părut o prăjiturică foarte drăguță cu ciocolată. Deci, de aceea iar este un reverse necesară mentoring. comunicarea între generații și vă mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația noastră de a Mulțumim veni și la podcastul The Brain Connector Și noi mulțumim. pentru Women for Cyber România. A fost o reală bucurie să fim împreună la The Brain Connector. Ne reauzim curând, dar până atunci, țineți minte, când generațiile își dau voie să se asculte, nu doar că ne înțelegem mai bine, ci construim împreună o lume digitală în care chiar merită să fim prezenți. Pe data viitoare!